билети платиме околу 25 евро. Палатата на Републиката сме. Там се одржува концерт. Многу убава фонтана и мозаики на вода. Многу убава. Најубава фонтана сум видел до сега. Într-un mod cu totul și cu totul special. În această zi cu o semnificație aparte. Să fie prezent și fericiți, să fie toți copiilor și iubiți, să fie prezent și fericiți, rățămi cu numele și să roțesc lumii culori. Să sete și sete. Stvarno dobro.